Frumoasele mele fecioare, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna februarie. Etalarea generală, nu uitați, luați de aici doar dacă rezonează ceva cu situația voastră. Voi face crucea celtică pentru că mi-era dor de acest gen de etalare, așa că, na, știu că poate vă zăpăcesc de cap, dar cam așa funcționez eu, ca să nu ne plictisim, să mai schimbăm niște lucruri. Eu încerc bine, nu încerc să schimb, eu nu schimb intenționat lucrurile, le schimb în momentul în care simt că nu mai rezonez cu ceea ce văd în acel gen de etalare, așa că trebuie să schimb ca să pot să mă deconectez de ceea ce mi se pare incoerent, da, și de aceea schimb, săr de la un tip de etalare la alta. Da. Țin să mă anunț. Trebuie să încerc să vorbesc un pic mai jos, pentru că eu am mulți decibeli la bord. Țin să vă anunț că e posibil să mă auziți dregându-mi vocea, pentru că soțul meu a pescuit un pui de gripă și probabil că deja mi l-a pasat și mie, mi l-a dat, ce zice, ia și tu puțin ca să mă mai scap de el, și mă râcăie un pic pe gât. Deocamdată nu am nimic altceva, să sperăm că rămâne doar cu asta. Bun, provocarea, surpriza și concluzia. Hai să vedem. Wow, energia ta, lumea. O energie de succes, o energie de încheiere, o energie de, îmi vine să spun, de împuternicire, da? Pentru mine, cartea Lumea ne arată această persoană care este în centrul acestui cerc, cerc metaforic, arată o anume înălțime, arată o anume poziție unde arată poziția unde tu te afli în momentul de față ca energie. Este o energie elevată, este o energie măreață, este o energie de încredere, este o energie în care îmi vine să spun totală, ai ajuns la o totalitate sau la o împăcare cu tine însuți, ai trecut prin toate experiențele posibile prin care poate trece o persoană, da, un uman, și ca și cum acum ești în centrul vieții tale, nimeni nu te mai poate doborî de acolo, de sus, de unde tu ai ajuns, pentru că acum te simți în sfârșit pe picioarele tale în putere cu adevărat. Nu vorbim despre nimic egoic, nu vorbim despre nimic metafizic sau spiritual sau ieșit din comun, vorbim pur și simplu despre o poziție în care toți avem posibilitatea să ajungem în momentul în care suntem împăcați cu tot ceea ce am trăit și cu ceea ce suntem. Ok? Foarte frumoasă energia, de-aia este o energie de încheiere. De foarte multe ori mesajele pe care le transmit când apare cartea Lumea sunt de încheiere de ciclu. Ai mai încheiat un ciclu în viața ta, dragă fecioară, ai devenit sau ai mai urcat o treaptă în viața ta. Așadar, energie extrem de bună. Situația, turnul. Turnul este energia zguduielii, dar în același timp, nu doar zguduială înseamnă, turnul înseamnă iluminare. Iluminare, eliberare. Deci aici vorbim despre ceva ce fecioarele mele dragi vor elibera în sfârșit sau vor vedea cu foarte mare claritate. Ok, au sărit 3 cărți, hai să vedem. Wow, mai multă claritate ca asta nu se vede aici. Avem și judecata, avem regina de cupe și avem 8-ul de monede. Acum poate să spună oricine ce vrea că fecioara este, hai să spunem, aici se zice tichis-michis, cum să traduc eu asta? Că fecioara este persoana care găsește nod în papură, cumva, da.
Poate să zică oricine ce vrea despre fecioară. Fecioara este foarte atentă la detalii, nu îi scapă absolut nimic și în luna februarie va avea ochiul și mai mare. Va vedea mult mai multe fecioara în luna sau începând cu luna februarie. Însă tot ceea ce vede are un sens. Tot ceea ce vei descoperi are sensul sau are rolul, dacă vrei, să te facă să îmbunătățești lucruri în viața ta. Nu se întâmplă niciun cutremur în viața nimănui fără un motiv. Da, așadar aici totul are legătură cu a mai perfecționa ceva în viața ta, în viața ta în legătură cu tine sau în viața ta cu mediul tău înconjurător. Poate fi vorba despre vezi anumite lucruri care trebuie lucrate în ceea ce te privește la nivel emoțional, vezi faptul că trebuie să se producă o renaștere. Aici vorbim despre persoane care la sunetul acestei trompete, al acestui înger, ies pur și simplu din aceste coșciuge. Metaforic vorbind, dacă până acum fecioara a stat și a mocnit și a făcut ce a făcut o muncă sau nu a făcut o muncă, că nu toată lumea face, însă tot ce a mocnit iese la suprafață în această perioadă. De aici este această energie de încredere și de totalitate, da? În care vedem lucrurile de pe o poziție înaltă. Cartea Lumea ne arată acea poziție înaltă și vedem în sfârșit, se iluminează ceva în noi, vine mesajul care trebuie sau... Dar eu zic că vine acum, în luna februarie, nu cred că a venit încă. Mesajul care va face clicul și care va provoca o anumită renaștere și vindecare pentru alții dintre voi. O altă variantă este o împăcare cu cineva. Nu aș spune neapărat că e vorba despre planul amoros, atenție, poate să fie o persoană din trecutul tău cu care tu ai avut o relație inclusiv de frăție, de prietenie, de, nu știu, așa, foarte apropiați. Și această persoană să reapară, pentru că aici e vorba despre a reapărea. Și să se producă o împăcare. Acum, o altă variantă. În luna februarie, fecioarele vor avea, hai să zicem așa, parte de un eveniment care e posibil să aibă legătură cu jobul. Un eveniment care îi zguduie un pic temelia pe care ea, fecioara, o credea sigură. Poate fi vorba despre, nu știu dacă neapărat pierderea unui job, nu neapărat, turnul nu înseamnă neapărat dezastru total, ci pur și simplu o zguduială care să trezească fecioara și să o facă să vadă că trebuie să se implice un pic mai mult și să se implice cu mai mult suflet și cu cumva ca să fie bine. Nu este niciun soi de egoism în care să ne gândim doar la noi, adică la job, da, lasă numai mie să-mi fie bine. Nu, trebuie să fie bine pentru toată lumea, ca și cum trebuie să se împace și capra și varza. Nu trebuie să fie doar pentru unii benefic acel job, ci în contextul întregului colectiv. Nu știu dacă are sens pentru unii dintre voi, însă am simțit să transmit și această
această variantă, însă totul are de văzut cu ceva nou. Aici ceva nou se va întâmpla și este ceva pozitiv. Poate pare negativ la început, însă totul duce către ceva mai bun. Renaștere aici, da? Avem judecata. Judecata nu înseamnă critică sau a te judeca. Înseamnă, într-un fel sau altul, pe o parte, da, se arată, se revelează anumite lucruri care nu sunt ok. Că nu sunt ok la tine, că nu sunt corecte între tot colectivul despre care vorbeam, că nu sunt corecte față de anumite persoane care fac eforturi și celelalte doar așteaptă să li se facă anumite lucruri. Da? Deci aici putem să transformăm această interpretare pe toate planurile. Și în iubire e ca și cum, Doamne, se vede cine lucrează în relația asta și cine nu. Se vede cine are nevoie să depună eforturi mai multe și cine nu. Beneficiile sunt că putem să ne trezim și să renaștem această relație, da? Deci aici e despre a fi bine pentru toată lumea implicată în această chestie. În mintea ta avem 4 de cupe. Ceva nu te satisface. Ceva nu te satisface, ceva nu-ți convine. Hai să vedem ce se întâmplă în mintea ta. Cavaler de spade. Ești un pic furios, te văd. Sau poate ai ceva de spus și nu spui. Wow, tăcerea nu e bună, dragă fecioară. Dacă tu, în interiorul tău, atenție să nu fii tu aici, să fii oala asta sub presiune, eu nu aș spune că ești tu. Aici poate fi o saturație. Atenție, pentru unii dintre voi sunteți sătui de o anumită situație. Poate că este vorba despre un job, poate că este vorba despre un partener de viață sau, mă rog, partea emoțională, da? Și situația este atât de tensionată, da, ca o oală sub presiune, încât tu ești pregătit pentru orice. Ești pregătit să se închidă un anume capitol în viața ta, ești pregătit, da? Cu toate că, din ce văd, tu ceea ce faci este că încerci să reprimi această furie și tu ai spune vreo 2, însă nu-ți dai voie. Eremitul înseamnă că încă meditezi la anumite replici pe care ți-ai dori să le dai. Și aici este faptul că se vede că există tensiune sau cel puțin se intensifică o anume energie tensionată în viața unora dintre voi în luna februarie. Poate că trebuie să faceți anumite eforturi să le țineți, nu să le țineți, să țineți în frâu oala sub presiune, pentru că oala sub presiune când bubuie știm ce se întâmplă. Un dezastru în bucătărie, da? Acum, eu te văd agitat, te văd nervos, te văd, mă rog, nervoasă, te văd, hai să spunem, furioasă, ai vrea să spargi niște farfurii sau să rupi capul cuiva, însă cum ești atât de analitică, nu știi dacă o fi bine sau nu o fi bine. Foarte tare. Pare că mesajele se centrează așa, cumva la nivel general, alegeți-vă unde este această furie, această oară sub presiune. Are legătură cu jobul vostru, are legătură cu stările voastre emoționale, are legătură cu un partener sau, mă rog, cu partea sentimentală. Eu aș spune să meditați un pic mai mult, pentru că nu este ok să reprimăm. Atenție! Eremitul poate să fie energia celui care încearcă să rezolve lucrurile în felul lui. Dar este o energie care e o energie foarte privată și introvertită. Și dacă tu, practic, ce trebuie să faci este să refulezi cel mai bine ca să se vindece și să se producă o schimbare este să refulezi, nu să te reții, mai gândește-te un pic. E ca și cum meditează un pic mai mult. Nu trebuie să spui lucrurile ca să arunci o bombă, dar nici nu trebuie să le reprimi. Caută calea de mijloc, când vine să spun. Pentru că, practic, furia, ce face furia reținută sau, mă rog,
exprimată ne îmbolnăvește pe interior, dragii mei, așa că meditați un pic mai mult asupra acestui lucru. În subconștientul ta norocului. Acum tu știi că ceva trebuie să se schimbe, tu știi că nu se mai poate, hai să zicem, duce așa lucrurile. Uite, a sărit din nou rata norocului. Deci tu în interiorul tău știi, Doamne, așa nu se mai poate. Ceva trebuie să se întâmple, ceva trebuie să se schimbe. 9 de monede, ți se spune respectă-te mai mult. Respectă-te mai mult, pune-te pe tine în centrul vieții tale, așa cum am văzut aici că starea ta este una de, Doamne, ea o să mă pun pe mine, da? Mă simt că trebuie, sau mă simt în stare să mă pun pe mine în centrul vieții mele. Cam asta este ceea ce spune și subconștientul tău. Și poate că tu știi că doar asta va schimba lucrurile. În momentul în care tu te pui în centrul vieții tale și nu mai accepti, da? Și nu mai înghiți, nu-ți mai înghiți furia, ce o exprimi, atunci poate că vei vedea într-adevăr rezultate. Pentru că tu vezi niște lucruri, însă nu reacționezi la ele. Poate fi asta. Nu ești satisfăcută? Nu. Însă, cumva treci cu vederea. Poate fi iertare. Poate că tu ești o persoană care trece cu vederea și iartă și... Dar e cazul să nu o mai faci. Ca și cum... Aici ca și cum... Când o să te pui pe tine pe primul loc în viața ta? Eu această carte am interpretat-o ca fiind a ta. Energia ta. Energetic simți ceea ce am spus despre această carte, însă în realitate nu te comporți așa? Poate fi asta? Tu știi, doar tu ai răspunsul. Hai să vedem. În trecut, 9 de bâte. 9 de bâte este cartea neîncrezătorului. Este cartea celui care are frici, temeri, însă este foarte puternică această persoană. Este persoana celui care suflă și ne urt. Însă e vorba despre ai fost prea puternic în trecut și acum ai dubii, sau mă rog, în ultima perioadă ai avut dubii în ceea ce te privește, ca și cum nu mai pot să duc același lucru. Ai avut dubii în ceea ce privește persoana iubită? Dacă există o persoană iubită, da? Ai avut dubii în ceea ce privește iubirea, în general? Ți-a fost teamă să o iei de la capăt? Și ai acceptat anumite chestii de la persoana iubită? Poate fi și asta. Însă acum ești pregătit pentru orice, ești pregătit să faci față, ești pregătit să lupți, ești pregătit să faci urât, ești pregătit de toate aceste lucruri. Poate fi, da, e despre asta. Hai să vedem viitorul. 3 de cupe. 3 de cupe e cartea sărbătoririi, în principiu, da? A culegerii roadelor. Hai să vedem. E cartea prieteniei. 6 de cupe. Ok, au sărit multe, da? No, hai să le luăm. Bâte, multe bâte. As de bâte. Cavaler de bâte și 6 de bâte. Acum, eu aș spune că e rost de sărbătoare, e rost de culegerea unor roade în următoarele 3 luni de zile, da. E rost de adus trecutul pe masă și vorbit despre el, da, pentru că aici avem numai bâte, deci aici vorba despre, ok, conversații despre anumite lucruri din trecut, din trecutul nostru, din trecutul fiecăruia dintre noi, nu contează.
Putem să vorbim despre o împăcare, putem să vorbim despre... Aici nu e neapărat că se rupe ceva definitiv. Nu e o refulare, poate fi aici o zdruncinătură. Da? Dar nu văd o despărțire, cel puțin o despărțire definitivă. Poate fi o distanță, da, poate tu ești distant în acest moment, poate fi și asta. Însă, în următoarele 3 luni de zile, poate, pentru unii dintre voi, poate că veți rămâne doar prieteni sau veți fi doar pe post de prieteni, în principiu. Și apoi să discutați cu adevărat, cu cărțile pe masă, cu tupeu, pentru că aici avem tupeu, curaj, da? Luptător, aici avem 2 luptători. Abia după o perioadă de... După ce trec astea 3 luni de zile, îmi vine să zic. Abia atunci vă veți mai da probabil o șansă, dar va fi o șansă, o nouă oportunitate va fi aici cumva cu pus inclusiv orgoliu pe masă, să se discute despre absolut tot. Doar când suntem în totalitate deschiși, dragii mei, să refulăm, dar nu aiurea, ci așa, cu totul, ca să se vadă absolut toată tărășenia, doar atunci se poate, doar atunci putem să avem parte de succes. Da. Nu putem să pretindem să ne abținem, să tăcem, să înghițim, să băgăm sub preș, să nu, așa nu se poate duce o relație sinceră. Sau nu se poate reîncepe o relație care se presupune că vrea să fie sinceră. Da, 3 luni de zile aș spune, începând cu luna februarie, probabil că până în luna mai, ceva de genul, între voi va fi doar așa, nu neapărat liniște și pace, va fi o relație de prietenie, veți vorbi probabil prin mesaje sau altceva, însă abia după ce trec aceste 3 luni de zile se va... Hai să spunem că se va concreta ceva sau se va face o propunere. Se va face o propunere de împăcare, bineînțeles. Provocarea, magicianul. Dragii mei, magicianul pentru mine este o energie de manifestare, este o energie de un nou început. Este o energie de miracole. În același timp, partea negativă a magicianului este manipularea, păcăleala, da? Magicianul ce face? Hocus pocus, te-a făcut așa cu cărțile, te-a îmbărlegat. Și aici vorbim despre ambele posibilități, bineînțeles, și avem rege de monede. Avem 8 de spade și rege de monede. Nu aș spune că provocarea este una chinuitoare sau, nu știu, hai să o numim așa, ești provocat să vezi dacă nu cumva ești manipulat. Poate pentru puțini dintre voi. Pentru că eu nu cred că Fecioara mai este pe poziție de manipulat. Nu, cel puțin cartea asta pe mine nu mă lasă să spun că voi mai sunteți ușor de manipulat. Sunteți extrem de... vedeți lucrurile foarte bine și foarte clar. Provocarea este să manifesti altceva în viața ta. Provocarea este să ieși dintr-un anume context, dintr-un anume blocaj pe care l-ai în legătură cu, pentru unii dintre voi, cu voi, pentru că aici avem regele de monede care vă poate reprezenta pe voi ca energie zodiacală. Putem să vorbim aici că este vorba despre un impas, hai să spunem, la locul de muncă sau financiar și aici ești provocat să
pui din magia ta, că de-aia vorbim aici că trebuie să fie un context un context colectiv în care tu vei fi zguduit la job, cum am spus mai devreme, pentru că trebuie să înveți să, nu știu dacă să înveți neapărat, ci pur și simplu să participi, să faci anumite eforturi în care să fie bine pentru întreg colectivul care sunteți acolo. Și de aia spun, poate fi un blocaj pe partea asta. Ești provocat să faci minuni la rândul tău, într-atât încât să ieși din acest blocaj, blocajul mental, pentru că avem spade aici. Ce părere ai tu despre colegii de muncă? Ce părere ai despre șef? Ce părere ai despre un anume, nu știu, o anume persoană de acolo? Care poate să fie o persoană importantă la conducere sau o persoană căreia tu trebuie să-i dai niște explicații. Sau e cineva de care ai nevoie în cazul în care tu ești șeful, ce știu eu, da? Deci aici e vorba despre, ok, schimbă-ți chipul în ceea ce privește acea persoană. Dacă vorbim despre partea sentimentală, vorbim despre același lucru. Nu te mai lăsa legat la ochi, nu te mai lăsa, o fi persoana asta, o persoană care îți oferă o anume stabilitate, siguranță sau nu știu, o zonă de confort, însă aici e vorba despre o mare stagnare, vorba despre o mare pușcărie. Dacă tu știi că această persoană este la rândul tău zonă de confort, pe rând, este zonă de confort, în același timp este pușcărie, aici magicianul înseamnă putere personală. Ce faci? Ești provocat să te pui pe picioarele tale și să nu accepti niciun soi de amestecătură între zona de confort și pușcăria, că nu ți servește la nimic. Un pic talmeș, balmeș, sau nici nu știu cum se mai zice, valmeș, cu etalarea voastră. Mesajele parcă încearcă să se centreze într-un punct, însă la un moment dat se dispersă sau se dispersează, nici nu știu cum se zice, dragii mei, asta e, corectați dacă vreți. Surpriza, 6 de bâte. 6 de bâte e o carte de succes. De succes, de mândrie, de ego, poate fi, da, de ce nu? Hai să vedem. De luptător. Avem spânzuratul și avem împărăteasă. Eu aș spune că surpriza este succesul. Pentru că e confirmat și prin împărăteasa aici. Poziția împărătesei sau energia împărătesei care a vrut să apară ne arată faptul că surpriza este că totul va fi bine, totul va avea o rezolvare pozitivă, însă nu se va întâmpla pentru că, ci se va întâmpla pentru că aici există o analiză și un soi de dorință de a înțelege. Tot despre iluminare vorbim. Iluminare, nu iluminarea aia despre care vorbește pe spiritualitatea bolnavă, că nu există niciun iluminat pe planeta asta, da? Vorbim despre a ne trezi și a face wow, am înțeles în sfârșit, pentru că am văzut lucrurile pe toate părțile, am văzut povestea din toate punctele de vedere și avem aici 1, 2, 3 cărți de iluminare și aceasta de poziție de sus, din care putem să vedem cu absolută claritate. Faptul că se arată atât de multe energii de iluminare și de înțelegere, de viziune diferită, aici putem să vorbim despre faptul că surpriza este una pozitivă, poate veni din faptul că tu găsești un înțeles a tuturor acestor lucruri evenimente care vor veni în luna februarie, poate veni din
răbdarea pe care o ai, nu așteptarea să stai așa degeaba, ci răbdarea, da? Am răbdare ca fiecare să-și lupte, vine să zic să-și lupte luptele interioare. Nu știu în care sens ce zic pentru unii dintre voi. Dar aici e implicarea directă, îmi vine să spun, a ta. Implicarea ta directă în această situație. Poate fi foarte multă, în sfârșit, o revelație în care să zici, băi, în sfârșit mă simt și eu mândru de mine, în sfârșit am ajuns după îndelungi așa reflexii, am ajuns să mă pun pe primul loc, am ajuns să înțeleg că eu sunt persoana cea mai importantă din viața mea, am ajuns să cred cu adevărat că merit să fiu mândru de mine, merit să fiu respectat, merit să fiu tratat așa cum trebuie să fiu tratat. Foarte interesant. Vine așa foarte, mă confundă și pe mine câteodată. Ca și cum eu în gândul meu, în interiorul meu, vorbesc cu cărțile și le zic, de ce îmi spui asta acum când mai devreme mi-ai spus nu știu ce? Da, nu e boliboșală, însă probabil că au fost multe chestii diferite în viața unora dintre voi și probabil că de aia se amestecă atât de mult mesajele și încearcă să ne arate situații mixte, aș spune. Concluzia. Soarele. Da, totul e bine când se termină cu bine, dragii mei. Aș spune că este din nou o carte de eliberare, din nou o carte de viziune, din nou o carte de iluminare și de poate fi aici vindecare, tot felul de lucruri de genul. Deci aici e vorba despre o împlinire. În sfârșit, eu aș spune că totul e bine când se termină cu bine. Hai să vedem cu ce vine soarele, pentru că tot despre succes vorbim. Sunt prea multe cărți. Deci avem multe cărți de succes. Avem una, magicianul îl putem numi de succes și pe el. 2, 3, 4 cărți de succes. Ce să zic? 4 cărți de iluminare. Avem 8 de bâte. Și rege de cupe. Eu aș spune că această concluzie spune că, așa cum am zis, totul e bine când se termină cu bine, însă totul e bine când se termină cu bine nu pentru că așa din inerție se termină totul cu bine, ci pentru că aici are loc o conversație eliberatoare cu o persoană care probabil a refuzat să se deschidă din punct de vedere emoțional și să vorbească sincer despre ceea ce simte, gândește și despre cum este ea, această persoană, da? Aici vorbim despre totul devine pozitiv și se termină cu bine în momentul în care, după o perioadă, eu aș spune că aici la voi procesul cu ceea ce iese acum și răbuvnește acum are legătură cu următoarele 3 luni de zile. Începând cu luna mai putem să vedem schimbări în viața voastră în legătură cu această situație, nu acum. Acum este doar începutul, doar refularea. Vorbim din nou despre succes, vorbim din nou despre a ajunge departe, vorbim despre vindecare emoțională, vorbim despre sinceritate, inclusiv putem să vorbim pentru unii dintre voi despre terapie. Da. Pentru că aici avem imaginea terapeutului, aici avem imaginea conversațiilor și aici avem eliberarea sau vindecarea prin terapie. Nu m-aș spune neapărat că este terapie de cuplu, este terapie individuală, mai repede. Da.
Însă vorbim despre acest aspect. Totul se va termina cu bine și cu succes. Poate că pare chinuitor sau va părea chinuitor sau va fi, de ce nu? Acum nu este o energie ușoară, nici turnul, nici judecata, da? Nu sunt energii ușoare, nici furia asta pe care probabil unii dintre voi o simțiți și o veți încerca să o mențineți în frâu. Nu sunt energii ușoare, însă e un proces. E un proces de vindecare, de trezire, de iubire de sine, pentru că aici e despre a te pune pe tine în centrul vieții tale. Lucru care se va întâmpla, însă aș spune că începând cu luna mai. Cam asta e, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, sper că nu v-am zăpăcit așa să vă duc dintr-o zonă în alta, însă, na, nu pot să fac mai mult de atât, că nu sunt nicio magiciană. Vă pupăcesc, dragilor, ne vedem data viitoare. Ciao!